Haideți să aflăm o lecție de istorie ce are mai mult sau mai puțin legătură cu ce se întâmplă chiar la granița țării. Da, deja suntem sătui de acest război ce acaparează știrile peste tot pe internet și la televizor, dar v-ați pus vreodată problema de ce din punctul de vedere al lui Putin, Ucraina nu ar trebui să existe? Pe ca să aflăm răspunsul la această întrebare, ar trebui mai întâi să înțelegem cum s-a prăbușit Uniunea Sovietică. Așa că haideți să dăm drumul acestui episod, dar asta nu înainte de a vă ruga să dați un like acestuia și să vă abonați la canal. Sfârșitul Uniunii Sovietice nu a venit brusc și deodată, așa cum poate te-ai aștepta. Acest sfârșit a început de fapt pe la sfârșitul anilor 80 și s-a terminat abia atunci când din fosta URSS au rezultat 15 state distincte la 20 decembrie 1991. Practic o consecință a sfârșitului războiului rece purtat între Uniunea Sovietică și Statele Unite ale Americii. Gorbaciov fusese ales secretar general al Uniunii Sovietice în 1985. Când acesta a preluat puterea, economia acestui mare stat era critică, aproape în colaps. Așa că ideea lui a fost una destul de simplu de intuit. Să reformeze economia pe de-o parte, iar pe de altă parte să modernizeze situația politică din interiorul URSS. Totuși, unele întrebări rămân fără răspuns și astăzi. Oare intenția lui Gorbaciov chiar a fost să destrame URSS? Fără reformele impuse de acesta, ar mai fi supraviețuit URSS-ul chiar și în ziua de astăzi? Boris Yeltsin a fost sau nu împotriva Glasnost și Perestroika? Dacă primele două întrebări nu vor putea niciodată să primească un răspuns 100% sigur, haideți să vedem cine a fost Boris Yeltsin. Acesta a fost secretarul Comitetului Regional, un om de o inteligență aparte, ce dispunea totodată și de un excelent simț al politicului, instincte democratice, dar și o dorință foarte mare de putere. Toate aceste caracteristici ale acestui om l-au transformat în personajul necesar din politica de la acea vreme. Ce este interesant despre el este faptul că anumiți istorii spun că acesta nici măcar nu și-a imaginat pe atunci că ar putea ajunge un simbol al epocii din care făcea parte. De ce vorbim despre un simbol? Pentru că s-a nimerit să fie omul potrivit la momentul potrivit. Societatea avea nevoie de un lider mai hotărât și mai radical decât Gorbaciov. Cine l-a făcut pe Yeltsin liderul de care avea nevoie această societate? Desigur că Perestroika. Din acest punct până la obținerea titlului de președinte al Rusiei a mai fost doar un pas. Despre Gorbaciov se spune că acesta nu ar fi avut de fapt nicio intenție să reconstruiască fundamentele socialiste ale statului și ale societății. El se baza pe faptul că socialismul adăpostește niște resurse interioare enorme și că merită să exploateze aceste resurse. Acest lucru era confirmat chiar de oamenii care îi scriau discursurile politice, Gorbaciov vorbindu-le mereu despre scrierile lui Lenin. Acesta era un împătimit al socialismului, chiar sloganul lui fiind la acea vreme mai multă democrație, mai mult socialism. Și totuși, de ce a căzut mastodontul URSS? Ei bine, aici intervine o altă poveste. O serie de evenimente petrecute între 1980 și 1991 au condus la această consecință. Acum nu vă imaginați că doar niște evenimente ar fi putut destrăma un asemenea imperiu. O multitudine de factori economici, politici, militari și sociali au contribuit fiecare într-o anumită măsură la destrămarea a ceea ce a fost cândva cea mai mare țară de pe fața pământului. Dacă ar fi să alegem unul dintre acești factori amintiți, cu siguranță cel mai important a fost cel politic. Pe 11 martie 1985, atunci când Mihail Gorbaciov a fost numit secretar general al Partidului Comunist al Uniunii Sovietice, principalele sale obiective au fost să repornească economia sovietică și să eficientizeze birocrația greoaie a guvernului. Când a văzut că încercările sale de reformă nu au adus rezultatele așteptate, acesta a instituit politicile Glasnost și Perestroika, traduse ca deschidere și restructurare. Prima era una chiar foarte bună. Avea scopul de a încuraja dialogul, lucru perfect valabil și în zilele noastre, în privința oricăror probleme. Iar cea de-a doua avea ca scop introducerea politicilor de piață quasi-liberă în industriile administrate de guvern. Ca să fiu mai clar, prima era gândită pentru populație. Glasnost spunea că lumea nu trebuie să mai teamă că un așa zis prieten, vecin sau persoană bine intenționată i-ar putea turna la KGB. Asta chiar dacă vreunul s-ar mai trezi să mai scape câte o înjurături la adresa conducătorilor. Astfel, Glasnost le dădea libertatea oamenilor să-și exprime părerea în legătură cu politicile interne și în același timp să primească chiar și știri ce nu fusese verificate în prealabil de către guvern. Lucru de care oamenii prin Rusia zilelor noastre nu prea se bucură. Perestroika a fost un program de revitalizare a economiei sovietice și totodată încercarea personală a lui Gorbaciov de a o restructura.
Cu această revitalizare, Gorbaciov a descentralizat controlele asupra economiei, diminuând semnificativ rolul guvernului în procesele decizionale ale întreprinderilor individuale. Prin acest proces, el spera să îmbunătățească nivelurile de producție prin îmbunătățirea condițiilor de trai ale muncitorilor, oferindu-le acestora mai mult timp de recreere și condiții de muncă mai sigure. Adică eu îți dau zile libere să te odihnești și o cască de protecție în cap. Tu muncește mai cu sporă și mai cu drag. Simplu, după fapta guvernului și răsplata din partea muncitorilor, nu? Totuși, în loc să ducă la o renaștere, în gândirea comunistă, Glasnost, din păcate pentru Gorbaciov, a lăsat canale de comunicare deschise prin care ajungea critica întregului aparat sovietic ce era deja pe butuci. Statul pierdea controlul atât a mass media cât și a sferei publice. Perestroica, pe de altă parte, prezenta cele mai grave sisteme capitaliste și comuniste. Controlul prețurilor a fost ridicat pe unele piețe, dar structurile birocratice rămâneau intacte, ceea ce însemna că oficialii comuniști au putut să facă uitate acele politici ce nu erau în beneficiul lor personal. În cele din urmă, după cum se poate observa, reformele lui Gorbaciov și abandonarea unei doctrine bine consacrate, și anume cea Breșnev, a contribuit la moartea mașinii sovietice, la destrămarea URSS-ului. Cum lucrurile mergeau înspre o liberalizare din toate punctele de vedere, până la sfârșitul anului 1989, Ungaria a hotărât să dărâme gardul de frontieră cu Austria, Solidaritatea a prins putere în Polonia, statele baltice au făcut pași mari spre independență și zidul Berlinului a rămas doar o amintire tristă și dureroasă. Deci putem spune că în acest fel cortina de fier căzuse și era clar că Uniunea Sovietică nu mai avea cum să reziste mult timp. Acum să nu credeți că doar factorul politic a fost decizional. De asemenea, factorul social a fost extrem de important în colapsul URSS-ului. Lumea începea să dea de gustul Occidentului și ce mai gust, unul dulce, sărat și plin de ulei. La 31 ianuarie 1990, celebrul lanț de fast food, pe unde mai ajungem toți pe la 12 noaptea când ne lovește foamea, McDonald's, deschidea primul restaurant la Moscova. Cartoful în formă de M în piața Pușkin părea a fi imaginea capitalismului occidental într-o lume a socialismului. Credeți că lumea a spus, iac, mizerie occidentală, prefer peștele uscat? Nu. Au făcut coadă mai ceva decât s-a făcut când s-a deschis McDonald's la Focșani, pentru a gusta pentru prima dată un dublu cheeseburger și o porție de cartofi cu multă sare. V-am spus despre McDonald's pentru că este o imagine ce vă puteți imagina, dar gândiți-vă că astfel de cozi se formau în ultimii ani de existență a Uniunii Sovietice și la chioșcurile de ziare liberale în fiecare dimineață. Astfel, Glasnost introducea o mulțime de concepte primite cu drag de către cetățeni, cui nu-i place gustul libertății. Consilierul șef al lui Gorbaciov, Alexander Iacovlev, punea la acel moment că problema principală nu este doar economia, ci mai degrabă relația dintre sistemul politic și omul de rând. În cele din urmă, previzibil spun eu, tensiunea a apărut între cetățenii ce captaseră puteri în sistemul sovietic, ce scârția bine de tot, a creat un impas mult prea greu de depășit. Ca și cum nu era suficient tot ce se întâmplase până atunci, o ultimă încercare de lovitură de stat a comuniștilor a spulberat și ultima șansă de existență a Uniunii Sovietice. Nu putem spune că factorul economic nu a fost unul important, dar pe lângă chestiunile bugetare, implicarea Uniunii Sovietice în Afganistan între anii 1979 și 1989 a fost factorul militar cheie ce a putut conduce la destrămarea URSS-ului. De ce spun asta? Gândiți-vă că 1 milion de soldați sovietici au participat la această ocupație ce s-a desfășurat pe parcursul a 10 ani. Din acest milion, cifrele ce nu știm dacă sunt cele adevărate, ele putând fi ușor cosmetizate, vorbesc despre 15.000 de morți și alte câteva mii de răniți. Peste 1 milion de afgani au fost uciși și cel puțin 4 milioane de civili au trebuit să-și înceapă viața de la zero în alte locuri noi. Cât timp guvernul sovietic a avut controlul asupra presei, lumea nu prea știa multe despre războiul din Afganistan. Și da, pe atunci se numea război pentru că oficialii statului aveau curajul să-i spună pe nume. Însă, cum vă dați și voi seama, mișcarea lui Gorbaciov ce se numea Glasnost a deschis drumul știrilor reale către URSS. În acest fel, lumea a început să afle despre extenuarea armatei, condițiile de război și abuzurile asupra soldaților. Oare familiile celor de pe front se puteau bucura când aflau ce se întâmplă acolo cu adevărat? Ei bine, nu. Iar protestele au început să devină ceva la ordinea zilei. În republicile europene, separarea de Moscova urma să fie una și mai bruscă. Manifestările antirăzboi s-au răspândit rapid în Ucraina, în timp ce țările baltice au privit problema războiului prin prisma ocupației Rusiei a propriilor țări. La 12 iunie 1991, Yeltsin câștigă alegerile democratice cu 57% împotriva candidatului preferat al lui Gorbaciov, Nicolae Ryzhkov, care obținuse doar 16% din voturi. Am putea spune o victorie fără drept de apel.
care a fost prima reformă a lui Yeltsin. Sub conducerea lui, Rusia s-a declarat independentă. Deși în campania electorală acesta a criticat dictatura centrală, el nu sugerase că va introduce o economie de piață. După ce pe 31 decembrie 1991 Uniunea Sovietică s-a dizolvat definitiv, armata sovietică a cam rămas în uitare pentru o perioadă de timp. În 1992 au existat câteva încercări de transformare a fostelor structuri militare în armata CSI-ului, dar acestea au eșuat lamentabil. De ce s-a întâmplat asta? La destrămare, Rusia a uitat să-și cheme în noul spațiu fostele trupe care între timp juraseră deja credință noilor state formate, iar tratatele semnate împărțise dotările fostei armate sovietice între statele participante la acestea. Yeltsin nu putea rămâne indiferent la ceea ce se întâmplase, așa că în martie 1992 acesta a făcut primii pași importanți în formarea noii armate rusești. În următorii câțiva ani, forțele ruse s-au retras treptat aproape de tot din Europa Centrală și Răsăriteană, dar și din unele republici post-sovietice. Chiar și așa, Rusia nu s-a retras însă din câteva baze importante, cum ar fi cea din Crimea, cea din Abazia și cea din Transnistria. Totuși, deși poate că bănuiți, în cazul în care vă întrebați ce s-a întâmplat cu arsenalul nuclear al fostului mastodon sovietic, acesta nu a fost împărțit după cum observați și în prezent, ci mai degrabă moștenit de către Rusia. Și cam aceasta este povestea destrămării URSS-ului. Și dacă voi ați înțeles că aceasta nu mai există pentru că acesta a fost cursul normal al lucrurilor și că oamenii nu și-au mai dorit un control specific comunismului, altcineva nu a înțeles acest lucru și vede această poveste ca pe o neînțelegere. De aceea, un anumit conducător consideră Ucraina cantitate neglijabilă, că doar nu a existat. A fost un rinic al Rusiei, nu? Sper că se înțelege nota de ironie și că voi, cei care ați urmărit până aici, ați înțeles sensul acestei povești. Dar pentru că episodul nostru a ajuns la final, dacă ai rămas până aici, vreau să-ți mulțumesc enorm, să te rog să-i dai un like acestui episod și să te abonezi la canal. În cazul în care n-ai văzut, am postat un episod în care vă prezint Casa Elenei Cuza, ruina de la Solești. Chiar acum poți vedea membrii canalului care ne susțin, cărora le mulțumesc enorm și dacă vrei și tu să devii membru, o poți face în secțiunea alături de pe canal sau de pe linkul din descriere. Nu uitați că ne puteți urmări și pe Instagram pentru că și acolo mai postăm lucruri pe care nu le vedeți pe YouTube. Voi ați urmărit Stația Dezorientării și sper că nu sunteți dezorientați, iar până data viitoare, stay safe!